Salutare, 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 sunt Rex și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Build Battle. Ok, ieșim din asta pentru că tocmai ce am pornit înregistrarea și hai să intrăm Build Battle. Gata. Sunt chiar foarte curios să ne vedem ce ne dă. Îmi aduc aminte ce s-a întâmplat episodul următor, locul 8 și locul 2, nota 10. Hamburger, hai că am o idee. N-am nicio idee, de fapt. Magenta, ce să folosesc, stai să văd cum arată. Hai că arată bine. Nu cred că o să iasă excelent, dar să sperăm. Doamne, ce o să iasă. Așa. Ok, cât vine? 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mai trebuie. Zic că arată bine. Ok, deci nu o să fac așa. Bă, hai că arată mai bine așa. Yellow, brown. Cred că o să umplu așa că n-are sens altfel. Asta e chifla. Chifla aia bună, care o mâncam noi la McDonald's-ul. Sincer, nici nu știu ce fel de hamburger fac. Sper că pun carnea. Nu-i de două. Așa. Tomatoes. Mă, nici nu știu cum o să arate. Mai punem un gând de carne. Ok, și acum vine chifla de deasupra. Cum am făcut tot așa. Știu că e cam gol pe dinăuntru, dar na, se mai întâmplă. Doamne, este hamburger. Doamne. Ce să punem ca ele, cum să zic, semințe, care semințe de obicei, hamburgerul pe ele, chifla. N-am nicio idee.
Nu, stai. Așa. Food. Fac. Asta e pup. Da. Eu n-aș mânca chestia asta. Nu știu de voi, dar... Pot să fiu sincer, avem șanse. Deci chiar nu-mi place asta. Când n-are niciun sens. Da, scria hamburger. Bune, dar scria hamburger, nu hot dog. Oh, nice. Ești da pup, da, măcar am încercat. Eu ca aia care fac hot dog și... Nici nu-ți dai... Serios. Da, asta ai lucrat tu. Nu pe bune. Deci pup, mai super pup, ok. Deci, în tot timpul ăsta numai asta are să facă ăla. Nu, asta îmi place, e foarte bun. Nu zic că l-aș mânca, dar... Ăsta e al meu. Pot să fiu sincer, arată cam mare. Puteam să-i pun la ușă și făceam direct magazin de hamburgeri. Nice, nu m-am gândit, dar totuși ești da super pup sau pup. Ok, aici lipsea că good, foarte bun. Aici a încercat să facă și suc, da, foarte frumos. Meriți. A încercat să facă un triplu cheeseburger sau nu știu cum s-o numi, dar are 3, da. Nice. Din câte știu eu, Krabby Patty una arată așa. Din câte știu eu. Nu se mănâncă. Nu înțeleg. I-am dat ok, din păcate, dar nu înțeleg. Ok, mai aveai de terminat, deci mi-ai zis, ok. Mai aveai de terminat, înțeleg. Te înțeleg. Locul 2! Este! Este! Deci, guys. Bravo, mă! Nu știu ce nu te-am dat lui ăla, dar... Hai încă unul, deci bravo! Mamă, locul 2 direct, hai că începem bine! Gata, hai. Doamne, am început excelent, vă imaginați direct locul 2. Și am făcut un hamburger, să fiu sincer. Oh, fuck. Lily. Ok, am o idee. Nu știu dacă v-ați dat seama ce fac, dar încerc să fac aici un lily pad. Din câte știu eu, ăsta arată ca un lily pad, acum nu e perfect, că na. Dar frogul cum îl facem? Să-l fac pe Kermit de frog? Ar fi ceva. Dacă face cineva, îi dau direct epic, că... Na... Awesome. Și că eu... nici nu știu ce arată. Așa... Nici loc n-avem. Nici nu vreau să... Și că arată ca un dinozaur până acum.
Deci că e un dinozaur, pe cuvântul meu. Ok, așa. Bam. Doamne, că ce poate să arate. Capul nu-mi dau seama cum o să-l facem. Nici nu mă imagine, nici nu-mi imaginez cum o să facem capul. Cred că de aici îl începem. Credeți-mă că nu vorbesc, dar n-ați concentrat să iau și eu un loc mai bun. 1, 2, 3, așa. Oh, custom skull, food. Apple. Hai să-i fac mâinile. Super ciudate mâinile. Da, broască. Doamne, ce broască vreau să fac și eu. Doamne. Ok, broasca noastră stă pe un lili. Da. Să-i facă de la punctulețe, știu că au ele punctulețe așa pe spate. Da. Le scoatem rapid. Ok, deci asta e. Ma. Nu mai pun așa. Se poate pune? Uite că se poate pune. De ce nu te pui? Nu știu de ce, dar zic și eu că are fingertips. Sau cum se numesc, nails. Uităm ce a făcut. Da, nu. Nimeni n-a făcut nimic. Eu gata, am terminat, deci... Nici nu pot să văd. Ok, dar asta e broasca. Terminat-o. M-am uitat la celălalt, spun că am terminat eu. Și că se uită fix în sufletul meu cu alea. Doamne. Legendary. Tot ce pot să zic. Legendary. Prima dată în viața mea când dau un legendary. Nu, e so fucking cute. Super pop. Dar chiar că... Chiar că, frate, super pop. Ok. Nu prea înțeleg, dar... Na, ok. Meriți. Pentru limba asta meriți ok. Înțeleg. Înțeleg că ai vrut să faci 2D, dar se poate să fi vrut să faci de pe Google. Pentru că de asta n-ai terminat-o, că ai vrut să faci de pe Google, părerea mea. So cute, man. Frumos. So cute. E ochii ăia. So cute, man. Problem. Oh, nice. Ok. Te să faci mai mult, dar... Na. E ok. Și că e un skateboard mai mult, dar... Pipi frog. Nu înțeleg.
Epic. Nu, tot ce pot să zic, epic. Deși a făcut și aici un tomato. Nice. Nu mergi epic, frate, pe cuvântul meu. Doamne, se uită în ochii voștri. Deci nu. Mi-ai dat legendarii? Mulțumesc, dacă la mea dare legendarii. Cel mai tare. Good. Foarte frumos. Locul 5. Deci cam atât a fost acest videoclip. Vreau să mă duc la hub. Lobby. Na. Și cam atât a fost acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Dați like, subscribe, share și comment. Și cred că ne vedem la următorul videoclip. La revedere!